Om prețios, ce faci? Cum ești? Te simți deseori copleșit, extenuat emoțional și psihic de cele mai multe ori? Dacă da, atunci este posibil să suferi de oboseală psihică. Dacă și tu simți că ți-ai pierdut echilibrul, este timpul să acționezi, deoarece starea ta de spirit trebuie să fie prioritară. Primul lucru pe care îl poți face este să urmărești acest video care vine cu sugestii pentru a-ți reveni în urma epuizării. Bună! Bine ai venit sau revenit! Numele meu e Luana Cadar. Sunt formator și consilier de dezvoltare personală și pe acest canal îți împărtășesc în fiecare vineri subiecte pe diverse teme despre cum să construiești viața pe care ți-o dorești. Te invit să te abonezi și să apeși clopoțelul care te anunță când postez un videoclip nou despre moduri de îmbunătățire a calității vieții, despre realizarea aspirațiilor și visurilor personale. Găsești videourile pe canalul YouTube în playlisturile despre iubire, întâlniri, relații, educație sexuală, masculinitate, feminitate, parenting, carieră, evoluție profesională, spiritualitate și dezvoltare personală. Vezi tu, uneori viața îți scapă de sub control și îți fracturează echilibrul. Ce poți face în acest sens? Să acționezi imediat și să preiei controlul asupra sănătății tale mentale și emoționale pentru a-ți recăpăta echilibrul și pacea. Oboseala psihică nu este neapărat rezultatul unor eșecuri personale sau a unui eveniment supărător. Mai degrabă este o acumulare de prea multe decizii, prea multă muncă într-un timp scurt, prea multe întreruperi, solicitări și schimbări ale concentrării. Prea multe lucruri se petrec în același timp, fără posibilitatea de a lua o pauză. Nu uita că nu poți face mai nimic atunci când ești epuizat și copleșit. În acest video îți voi prezenta metode de a combate oboseala psihică și încep cu enumerarea semnelor dezechilibrului cauzat de epuizare. 1. Ești obosită cronic. Te trezești obosită în fiecare zi și ai atât de multe de făcut că nici nu știi cu ce să începi. Prezinți simptome de oboseală cronică și ți-ai pierdut și ultima fărâmă de entuziasm pentru viață. Extenuarea este o stare de oboseală persistentă și constantă. Starea resimțită este similară cu aceea din timpul unei răceli sau de după o noapte de nesomn. Dacă suferi de oboseală cronică, te poți simți dimineața la trezire la fel de obosit cum erai seara înainte de culcare și ești neproductivă la muncă. Este posibil să nu ai energia necesară pentru a îndeplini activitățile de zi cu zi. 2. Prea multe angajamente. Dacă îți asumi responsabilitatea pentru prea multe sarcini, acest lucru poate fi contraproductiv, pentru că atenția ta e împărțită în foarte multe locuri în același timp, dar și extenuant din punct de vedere mental. Familia ta nu te mai vede pentru că ești mereu ocupat cu munca. Ratezi zile de naștere, ieșiri cu cei dragi și alte evenimente importante. Nici cu prietenii nu te-ai mai văzut de secole și partenerul se întreabă dacă nu cumva intrați la categoria relație la distanță. Atât de rar vă petreceți o zi împreună. 3. Îți pierzi ușor controlul și cumpătul. Nerăbdarea și iritabilitatea își fac simțită prezența. Sentimentele de furie și supărare sunt mai ușor de declanșat. Ești foarte reactivă de fiecare dată când întâmpini o problemă.
tinzi să reacționezi exagerat și să te pierzi cu firea. Nu mai gândești clar și te simți copleșită la cel mai mic hop. 4. Nu poți dormi. Ai atâtea pe cap că nu poți dormi sau te trezești în toiul nopții gândindu-te la tot ce ai de făcut. Aceasta a devenit aproape o epidemie și contribuie cu siguranță la înmulțirea cazurilor de oboseală psihică. Un adult are nevoie de 7-9 ore de somn neîntrerupt pentru a fi sănătos, această activitate fiind esențială pentru refacerea creierului. 5. Incapacitate de concentrare. Dezordinea și haosul sunt la ordinea zilei. Un studiu din anul 2016 a descoperit că stresul declanșat de dezordine poate duce la mâncat nesănătos, hipersomnie și la uitatul excesiv la filme și seriale online. De asemenea, este mai greu să îți termini lucrul și sarcinile. S-ar putea să îți fie mai greu să iei decizii și să îți găsești cuvintele potrivite. Cum îți poți reveni în urma epuizării psihice? Deși uneori îți vine greu să realizezi acest lucru, soluția oricărei probleme este la tine, nu la altcineva. Dacă însă te simți copleșit, ghidarea unui specialist îți este utilă alături de el, putând să antrenezi acele resurse pe care în oboseala psihică nu le mai accesezi. Mintea și corpul sunt destul de elastice și sunt capabile să se recupereze deplin de la cele mai nocive leziuni fizice, iar acest lucru este valabil și pentru epuizarea psihică. Cea mai mare provocare este să recunoști că trebuie să faci o schimbare pentru a te reîncărca. Îți prezint 5 metode de combatere a oboselii psihice. 1. Ia mai puține decizii. Deciziile se pot dovedi a fi o sursă semnificativă de oboseală mentală care te seacă de energie și autocontrol. Te confrunți cu zeci de decizii în fiecare zi. Și până la sfârșitul procesului de luare a deciziilor, energia ta psihică și controlul de sine pot scădea. Apoi, ești mai predispusă să iei decizii nesănătoase și să alegi calea ușoară și rapidă. De exemplu, vei alege să stai pe canapea în loc să mergi la sală sau vei opta pentru a mânca mâncare de tip fast food în loc să gătești o masă sănătoasă. Pentru a reduce numărul de decizii mici pe care le iei în fiecare zi, o modalitate de a compensa această scădere în energia mentală poate fi limitarea deciziilor tale în timpul zilei prin crearea rutinelor. De exemplu, comandă-ți aceeași cafea în fiecare zi. Mănâncă același fel de mâncare în fiecare marți. Prin păstrarea unor simple decizii de bază, ai mai multă energie pentru a te ocupa de restul sarcinilor într-o zi. Deși poate părea plictisitor, mintea ta cu siguranță va fi recunoscătoare. 2. Prioritizează-ți sarcinile. Atât spațiul tău mental cât și cel fizic au nevoie de curățenie din când în când. Pentru a putea fi concentrat, motivat și productiv, este important să scapi de lucrurile în plus. O metodă bună de a fi organizat este ca fiecare lucru să aibă locul lui, iar de fiecare dată când termini de folosit ceva, să-l pui la locul lui. Nu toate lucrurile merită să fie făcute și unele dintre aspectele neimportante ale vieții pot aduce cele mai mari contribuții la stres. Recunoașterea lucrurilor care îți sunt apropiate și dragi și eliberarea de sarcinile inutile care pot fi cauze de epuizare psihică pot fi experiențe purificatoare și metode minunate de recuperare în urma epuizării psihice. Fă o listă de sarcini importante pe care trebuie să le îndeplinești a doua zi, înainte de a merge la culcare. Construiește o listă simplă și realistă. Acest lucru te va împiedica să te supra-soliciți, asigurându-ți suficient timp pentru a finaliza toate elementele de pe listă. În mod similar, setează-ți obiective personale și profesionale realiste. Atunci când îți faci lista de sarcini pentru a doua zi, asigură-te că nu te supraaglomerezi și că nu sunt mai multe decât poți duce
până la capăt. Dacă îți iei mai multe angajamente decât poți îndeplini, aceasta va fi o sursă de stres și anxietate care îți va afecta performanța generală. În plus, atunci când la sfârșitul zilei vezi că ai rezolvat tot ce aveai pe listă, vei simți mândrie și împlinire. Dacă dimpotrivă au rămas lucruri nefăcute, asta va cauza sentimente de vinovăție și extenuare, la gândul că la ce ai de făcut a doua zi se adaugă ce nu ai făcut azi. 3. Găsește timp pentru a te relaxa. Unul dintre motivele cele mai mari pentru acumularea stresului este lipsa de timp. Dacă nu ai nicio ieșire pentru a diminua stresul, acesta se va dezvolta continuu și va începe să se manifeste sub forma simptomelor legate de stres. Găsirea de timp liber din când în când pentru a-ți aduna gândurile îți poate ușura mintea. Fie că este vorba despre o pauză de 15 minute sau o evadare în weekend într-o mini-vacanță, timpul liber pentru relaxare poate face minuni pentru sănătatea mentală. Ia pauze mici chiar și la serviciu și fă o plimbare în afara clădirii. Luarea pauzelor ajută la deblocarea creierului. A petrece timp pentru a te destinde după muncă într-o locație liniștită te poate ajuta să îți echilibrezi nivelul de stres. Vei găsi ușor soluții la diverse probleme și nu vei pierde timpul cu sarcini sau procese inutile. 4. Reduci stimularea senzorială. Fiind în jurul tău un exces de zgomot și de lumină, acest lucru poate bombarda simțurile ducând la stres. Corpul este cel mai relaxat atunci când stă într-o cameră slab luminată și liniștită, cu o minimă distragere a atenției. Stimularea senzorială din cauza dispozitivelor electronice, cum ar fi televizorul sau smartphone-ul, poate provoca oboseala ochilor, ducând la dureri de cap și chiar la insomnie. Dacă este posibil, plimbarea într-un parc din apropiere în weekend te poate ajuta să îți dai un reset senzorial. Iar o meditație zilnică de 20 de minute are efecte benefice majore pe termen lung asupra stării tale de spirit. Studiile arată că meditația nu numai că îmbunătățește concentrarea și memoria, ci schimbă și modul în care corpul răspunde la stres. În plus, meditația este o activitate accesibilă pe care o poți practica dimineața înainte de serviciu, seara înainte de culcare sau chiar în pauza de prânz. 5. Acceptare și îngrijire de sine. Oricât de ocupată și stresantă este viața de zi cu zi, trebuie să-ți amintești mereu că bunăstarea ta este pe primul loc, iar acest lucru nu este egoist. Dimpotrivă, numai dacă ai grijă de tine, vei putea să ai grijă și de responsabilitățile tale. Exersează zilnic îngrijirea de sine, indiferent de cât de egoist sună. Fă cel puțin un lucru în fiecare zi care te face să te simți cu adevărat fericit, fericită. De exemplu, să mănânci ceva ce-ți place, să ieși în oraș cu prietenii sau pur și simplu să te uiți la serialul preferat. Pentru că aceste informații îți sunt utile, te invit să dai like și să te alături listei de abonați. Apasă clopoțelul pentru a fi anunțat când încarc un nou video plin cu surse de inspirație, binevenite în momente de nefericire, neîmplinire. Pe acest canal găsești playlist-uri cu diverse teme pentru momentele în care ai dificultăți de adaptare sau simți o puternică dorință de schimbare, maturizare și dezvoltare personală. Sunt convinsă că îți vor fi de folos atât ție cât și prietenilor tăi, așa că te invit să dai share. Ne revedem în fiecare vineri cu subiecte noi care te ajută să-ți construiești viața pe care ți-o dorești, să depășești bariere, să-ți identifici și să-ți dezvolți talentele și abilitățile. Până data viitoare îți doresc să trăiești, nu doar să existi. Cu mulțumiri și cu recunoștință, Luana Cadar.